Salut prieteni, eu mă numesc Acan și astăzi vă voi arăta cum să descărcăm Counter-Strike. Mai întâi de toate intrăm în Google. Așteptați puțin, scriu .6 download. Apăsăm pe primul scris și după cum vedeți mi-a apărut o pagină. Dăm la download now. Dăm încă o dată și aici jos ne-a apărut că Counter-Strike se descarcă. Eu nu mai descarc deoarece îl am deja, dar voi continua să-l descarcați. După ce intrați unde l-a spus dumneavoastră și îl căutați pentru a-l instala. Dați înainte, next, aici veți alege foaia unde vreți să puneți dumneavoastră, dați next și dați încă o dată next. Stați puțin. Și după ce veți da next, vă va apărea acest scris start. Dumneavoastră veți apesa pe start și va începe să se instaleze. Veți aștepta până se va instala Counter-Strike. Apoi vă va apărea pe ecran sau nu știu eu pe unde. Eu apes la X, deoarece am Counter-Strike-ul. Și atât a fost, prieteni, pentru azi. Ne întâlnim în tutorialul următor. Vă urez baftă la joc și